Bună dimineața, acum mă scul din somn, fraților. Și ce să vă spun, astăzi o să scot un hit. Pentru toată țara l-am pregătit, ce a fost aia cu G. N-a fost nimic. S-au dis pe asta acum cu șeptorul care o scot eu. Să deschide cu cheia. Nu poți deschide cheia mai mult. De la Sorin, când e Sorin, nu văd. Unde vezi Sorin? Că eu nu văd Sorin. M-a dat țigane, mă. Să trebuie că umbră aici. Nu e... Auziți, fraților, și ce să vă spun? Nu mai zic nimic asupra. Denis Duna, spune numele auzi. Spune-i bine, domnule. Denis Domar. Duna. Duna. Antonio